Adrian Mutu a primit o veste puțin spus neagră. Tribunalul Internațional de Arbitraj îl obligă să achite clubului Chelsea, patronat de miliardarul rus Roman Abramovich, 17 milioane de euro. Stupefiant pentru români este că l-au găsit vinovat. Asta în condițiile în care tocmai el a făcut apel la această instanță ca să schimbe decizia anterioară dată de FIFA. Cu siguranță spera să fie iertat de niște daune uriașe. Și totuși, tribunalul a decis că recursul înaintat de jucător a fost respins și a confirmat valoarea despăgubirilor. Adrian Mutu trebuie să plătească suma de 17.173.990 de euro, se afirmă într-un comunicat al instanței. Vestea că fotbalistul român este de azi dator, vândut și sărac lipit i-a șocat pe mulți. Avocatul Cristian Sârbu, un apropiat al lui Mutu, crede că acesta se poate adresa unei instanțe civile. El plătește acum pentru toată lumea și mai ales pentru faptul că este român și nu este de altă naționalitate. Dar eu zic că nimeni nu poate să plătească această sumă acum, într-o perioadă de criză. Este absurd, consideră anumiți specialiști, ca vedeta naționalei să le plătească despăgubire englezilor care, după ce l-au testat antidoping, nu au avut răbdare să expire suspendarea dată de forurile sportive. Au preferat să-l concedieze sub pretextul că ei au dat pe el 22 de milioane de euro, dar nu a confirmat. Teoretic ar fi putut să se folosească de serviciile lui Mutu, însă cel mai probabil au ținut să-i dea o lecție și au cerut bani pentru restul de contract neonorat. Mai sunt instanțele civile în care se poate lungi perioada de proces, în care Adi va plăti poate o sumă minoră, 5-10% din salariu, la clubul Chelsea. Dincolo de toate, Adrian Mutu chiar are o problemă. Averea sa este estimată la 10 milioane de euro, dar nu în bani lichizi, ci în proprietăți din Ibiza, Londra și Miami, plus un iaht, un club și o firmă de impresariat fotbalistic. Salariul lui este de aproximativ 2 milioane de euro în acest moment, din nou foarte puțin față de cuantumul amenzii. Nu cred că are resurse ascunse pe undeva, astfel încât să poată achita acești bani. În 2004, Adrian Mutu a fost descoperit pozitiv în cadrul unui antrenament al echipei de fotbal Chelsea. Consuma cocaină. A fost momentul în care unii au crezut că acesta este finalul unei cariere de superstar. De acum rămâne de văzut cum se mai pot mișca în instanță cei 5 avocați pe care îi plătește. Ce Mutu e un amărât, sau ce că spui pe Mutu că Mutu e un fraier și că are bani într-un cont și că îi va lua Chelsea. Mutu are averea pusă pe alte nume. Vezi de tata că nu-i fraier Mutu ca să îi poată cineva să-l sărăcească pe Mutu.